Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Acum, pamflet. Votați Maia Sandu, un președinte pentru viitorul Moldovei. Ea are legătură directă cu Dumnezeu. Nu are nevoie de biserică și nici de duhovnici, deși se lăuda în campanie că are duhovnic pe părintele Pafnutie de la Mănăstirea Răciula. Am aflat de la părintele Pafnutie că e o minciună a Maiei Sandu. Pentru un viitor european, pentru o Moldova plină de bani de la păcălicii de români, în paranteză, pe care îi ducem cu vorba că vrem să ne unim cu ei, dar de fapt noi, moldovenii, urâm, închid paranteza, și păcălicii de europeni care ne dau bani, da? Pentru diversitate, pentru legi prin care să nu aveți nimic, dar să fiți fericiți. Pentru ca să vă vedeți băieții îmbrăcați în fustițe, pentru a deveni copiii voștri proprietatea statului, pentru a fi o societate deschisă, pentru ca Moldova să devină al doilea Pakistan, plin de pakistanezi care să vină în locul vostru, pentru că voi ați plecat în străinătate și iată vin pakistanezii în acest pământ al făgăduinței numit Moldova. Pentru fericirea voastră, pentru bani și putere, pentru ca să muriți tineri, într-un război cu rușii, cine știe, votați Maia Sandu. Doamne ajută, acesta a fost un pamflet